Bine ați revenit la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harpur, iar astăzi vorbim despre nevoile din relație. Cu toții ne dorim relații și este normal să fie acest lucru, pentru că relația ne ajută să împărtășim, să iubim și să fim iubiți. Este mai ușor și mai frumos totul în doi decât de unul singur. Știm asta și ne dorim asta. De asemenea, cu toții ne dorim ca o relație să rămână mereu ca la început, nu? Doar că știm toți la fel de bine că nu se întâmplă acest lucru. Orice relație are etapele ei de desfășurare, în care dinamica dintre cei doi parteneri se schimbă, în care interesul unuia către celălalt se schimbă și capătă noi dimensiuni. Relația în sine este o identitate nouă. Dacă într-o relație normală avem cei doi parteneri, fiecare cu individualitatea lui, relația de cuplu înseamnă o a treia dimensiune care se formează din ceea ce pun împreună cei doi parteneri, diferit de ceea ce sunt împreună. Ca să avem o relație sănătoasă, normală, este important, în primul rând, după cum deja ați auzit de foarte multe ori, ca cei doi parteneri să comunice foarte bine unul cu celălalt. Să comunice nu înseamnă să umple spațiul dintre cei doi cu foarte multe cuvinte, pentru că o comunicare adecvată înseamnă verbal și non-verbal, dar mai mult decât atât emoțional. Pentru ca o relație să dureze și să fie satisfăcătoare pentru ambii parteneri, este importantă conectivitatea emoțională, legătura emoțională care se creează între cei doi parteneri, așa cum de multe ori ați auzit, se simt unul pe celălalt și își intuiesc gândurile și nevoile. Pentru aceasta este nevoie și de cuvinte, cum spuneam mai devreme, dar este nevoie și de deschidere emoțională. O relație, după cum spuneam, are individualitatea ei proprie, se creează prin ceea ce acești doi parteneri pun unul către celălalt. E adevărat, tendința este la început să punem numai lucruri bune și să ținem cumva ascunse lucrurile pe care noi credem că nu ar ajuta sau n-ar fi potrivite sau nu i-ar plăcea celuilalt. Adică încercăm să ne punem într-o lumină bună, cât celălalt să ne placă și dacă se poate să părem partenerii ideali. Însă această mască dispare repede și tocmai de aceea se și spune că dragostea durează între 1 și 3 ani și după aia vedem ce mai rămâne. Practic nu dragostea dispare, ci îndrăgostirea dispare, pentru că se produce obișnuința, partenerii încep să se cunoască și acolo vedem ce rămâne. Rămâne acel interes. Perioada de îndrăgostire s-a transformat sau s-a sedimentat în sentimente de dragoste sau pur și simplu a fost un foc de paie și partenerii și-au pierdut interesul unul față de celălalt. Pot fi toate variantele, însă dacă totuși rămâne ceva după această perioadă de îndrăgostire, când pasiunea este mare, dorința este mare și interesul este maxim între cei doi parteneri, când trece timpul și ei încep și se obișnuiesc unul cu celălalt, pot să se îndrăgostească și mai mult sau nu. Ca să meargă relația pe termen lung, trebuie respectate niște nevoi ale partenerilor. Nevoi care se manifestă în mod special în relație și nu separat. Sigur, fiecare individ are nevoie de hrană, de siguranță, de un acoperiș deasupra capului, da, cu atât mai mult un cuplu, pentru că o persoană poate încăpea aproape oriunde, dar două necesită mai mult loc. Spun lucrurile așa un pic mai simplist, puțin, pentru că este necesar să înțelegem că un cuplu nou format are niște nevoi speciale
Și nou format este și după 1 an de zile și după 3 ani de zile de relație. Relația de cuplu se sedimentează în momentul în care ei încep și locuiesc împreună. Pentru că acolo nu mai pot să-și ascundă unul celuilalt lucrurile mai puțin plăcute, ritualurile, atitudinile de oboseală, atitudinile de toleranță scăzută, de stres, și acolo încep și se manifestă conform a ceea ce sunt în realitate, dincolo de masca frumoasă despre care vorbeam la început. Ca să putem să facem o relație pe termen lung să funcționeze, este important să avem în vedere, în primul rând, nevoia de securitate a partenerilor. Un partener are nevoie să aibă încredere în celălalt, că poate să-și dezvolte vulnerabilitatea, iar celălalt să o primească și să o păstreze. Nu să rănească, nu să lovească înapoi atunci când se supără pentru lucrurile care nu i-au convenit. Nu să folosească punctele slabe sau vulnerabile pe care le-am manifestat la început împotriva noastră. Este extrem de importantă această senzație de securitate, pentru că ea generează încrederea și ea pune stabilitatea, stabilește pe termen lung dacă o relație rămâne sănătoasă sau devine toxică sau disfuncțională. De asemenea, avem nevoia de acceptare. Poate părea ciudat, pentru că din moment ce s-a stabilit că suntem, să spunem, în relație, este normal că ne acceptăm unul pe altul, nu? Ei bine, nu. Există situații în care un partener îl acceptă pe celălalt numai cu condiții. Te accept dacă te schimbi. Am așteptat să te schimbi. Rămânem împreună doar dacă te schimbi. Aceasta este respingere, este condiționare, este limitare și atunci inevitabil duce către ruperea relației, indiferent cât de mult partenerul căruia îi se cere să facă aceste schimbări va încerca să se schimbe. Pur și simplu nu are cum să funcționeze, pentru că nu este acel sentiment de acceptare, adică sentimentul de validare și sentimentul de importanță personală. Ceea ce este iarăși o nevoie importantă în relație. Am nevoie să știu că sunt important pentru partenerul meu, sunt important, mă ia în seamă, cuvântul meu contează, îl influențez, adică ceea ce simt eu are un impact. Numai când apar eu sau numai când vorbesc eu își schimbă comportamentul, devine mai blând, devine mai interesat, nu la toată lumea. Pentru că de multe ori întreb clienții care vin în cabinet: ce ai găsit special la partenerul sau partenera ta? De ce ia el și nu altcineva? Ce are diferit? De multe ori, din păcate, nu știu să-mi răspundă, însă acesta este un element foarte important, pentru că are darul de a crea această unicitate între parteneri, care este extrem de importantă. De asemenea, mai avem nevoia de confirmare. Confirmarea este acea nevoie care sedimentează pe lângă valoare și acceptarea, valorizarea și acceptarea partenerului, validează inclusiv confirmarea relației. Da, suntem împreună, da, relația noastră funcționează, da, rămânem unul cu celălalt, da, ești numai tu pentru mine, numai eu pentru tine, da, noi doi împreună creăm un sens. Este tot un indicator prin care știm foarte bine că relația noastră este hrănitoare pentru ambii parteneri, ceea ce este extrem de important, pentru că știți, periodic, la fiecare schimbare de etapă a relației, în mod normal, coerent, mai vin întrebări, mai vin reactualizări, mai auziți: dar tu mă mai iubești, dar mă mai iubești ca la început, dar mai vrei să stai o viață cu mine? Este nevoie de această confirmare și reconfirmare atunci când unul dintre parteneri devine nesigur sau poate ușor instabil vis-a-vis de siguranța privind relația.
Avem de asemenea nevoia de impact și inițiativă. Am spus și mai devreme, am nevoie să știu că te influențez. La fel am nevoie și să am posibilitatea să inițiez către tine ceva și de asemenea tu să inițiezi către mine ceva. Inițierea aceasta despre care vorbesc este despre intenția unul față de celălalt. Inițiez către tine, îți propun ceva ce îmi place mie, dar eu mă manifest în autenticitatea mea, provocându-te pe tine să intri în lumea mea. De asemenea, celălalt partener are nevoie de inițiativa ta pentru ca să îl introduci în lumea ta. Poate părea un pic alambicat felul în care o spun, pe de altă parte, dacă vă aduceți aminte, în perioada de îndrăgostire, fiecare dintre parteneri venea cu o propunere, fiecare partener spunea, mie îmi place așa, mie îmi place așa, și atunci era partea de descoperire în care era extrem de interesant să aibă acces unul la lumea celuilalt, iar acest lucru să capete sens. Aceasta este nevoia de impact și de inițiativă. De asemenea, este nevoia de a exprima dragostea, care este cea mai importantă. Este absolut necesar ca ambii parteneri să poată să-și manifeste dragostea liberi, adică să poată să se manifeste conform a ceea ce simt, cât simt, cum simt, pentru că știm foarte bine, fiecare om iubește în felul său, fiecare are propriul limbaj al iubirii, chiar dacă din punct de vedere teoretic sunt enumărate a fi 5 limbaje ale iubirii. În realitate, fiecare om are felul lui de a-și manifesta iubirea și are felul lui de a înțelege iubirea. Ca atare, este o nevoie într-o relație stabilă, sănătoasă, pe termen lung, ca ambii se poată să se manifeste în mod autentic, sincer, unul față de celălalt, iar celălalt să primească și să o înțeleagă ca atare. E adevărat, în acest subiect, obișnuința ajută foarte mult, pentru că la început totul este nou, unele lucruri le vedem, le înțelegem, altele nu, însă pe parcurs ce relația derulează și începem și ne obișnuim unul cu celălalt, ne învățăm totodată și ritualurile și modul de a ne exprima unul cu celălalt și atunci putem deveni intuitivi și putem simți la celălalt și chiar dacă nu spune. Pentru că iubirea nu se spune, iubirea se arată și iubirea se simte. Iar acest arătat al iubirii se vede în toate celelalte nevoi pe care le-am menționat până acum. Nevoia de conectivitate dintre parteneri, nevoia de sinceritate, nevoia de apartenență. Nevoile sunt foarte multe, însă acestea despre care am vorbit astăzi sunt cumva lăsate în urmă sau poate nu atât de bine conștientizate și sunt cele care ridică cele mai mari probleme. În speranța că astăzi am mai clarificat niște lucruri pentru dumneavoastră, sunt gazda dumneavoastră mereu alături de voi, psihologă Elena Harbor, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.